Bau! Bau, te-am surprins! Ce mami, te joci cu aia de șervețele? O papi? Pe asta o papi, eu reuși nu-l papi, dar pe asta o papi. Ia zi, e bun plasticul ăla? E yummy, decât pui cu legume, mai bine niște plastic. Pardon? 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 Mami, râzi la mami? Ia, hai să arătăm noi din ciocii. Sebi, Sebi, ia, unde sunt din ciocii la băiat? Ia, mami, ia, păi. Sebi, Sebi, Sebi. Uite din ciocii. Uite. Bau. Cine-i iubitul? Cine-i iubitul și frumosul, mami? Cine-i păpușa? Au. Angă? Da, mami. Ia zi, mama. Sebi, mama. Nu vrei, a? Mama. Angă. Sebi. Pa, baba.